Ziua, dragii mei, sunt Tarotela cu o nouă etalare la alegere. Mi-a fost dor de genul ăsta de etalări, dar e vară încă. Nu e toamnă, e vară, sfârșit de vară și ne pregătim pentru toamnă cu multe, multe activități. În viața personală, în viața fizică, în 3D avem atâta de făcut, pregătiri pentru toamnă, curățenie, transformări, decorațiuni, o grămadă de lucruri. Și trebuie să mai facem și etalări, evident, că avem răspunsuri, avem întrebări care așteaptă răspunsuri, avem curiozități, avem speranțe. Aș vrea în această etalare și promit că o voi face mai multe serii și atunci combinați mesajele și construiți. Aș vrea să fac o etalare despre partenerul, partenera voastră pe care o veți avea la un moment dat. Cu care vă căsătoriți sau nu vă căsătoriți, deocamdată nu. Aceea va fi probabil evidentă la un moment dat în timp. Dar următorul partener sau următoarea parteneră de care vă veți bucura. Înainte de a începe această etalare, sper să nu mă bruieze nimeni, nu, manifestăm pace și împlinire. Aș vrea să vă mulțumesc pentru faptul că vă abonați în continuare acestui canal și că susțineți acest proiect care se numește Tarotela. E un proiect din multele altele la care lucrez. Și pentru cei care într-adevăr îmi sunteți alături, așa cu tot sufletul, știu că unii sunteți fideli și transmiteți energie bună și mă susțineți. Rugați-vă pentru mine, pentru că în curând vin cu ceva, o surpriză, dar care nu ține de tarot, dar s-ar putea să vă încânte pe unii dintre voi. Sper, asta e ideea, să vă încânte și să vă vindece. E o surpriză. Doar rugați-vă să o manifest cât de curând. Am zis, mulțumiri pentru încrederea pe care mi-o acordați, mulțumiri pentru cei care așteptați, dragi de voi, de mult timp, o etalare personală și viața mea, în primul rând, foarte provocată din punctul de vedere al sănătății, cel puțin ultimul an a fost foarte greu, nu mi-a permis să fac suficient de multe sau, în fine, suficient de. Cum să zic, de prompt, etalările personale pe care le-ați sperat unii dintre voi. Vă mulțumesc mult de tot pentru răbdare. Pentru cei care așteptați sau vă face speranțe, magazinați-vă cu multă răbdare, pentru că sunt un om care are multe activități. 7 de cupe, da, multe activități. De fapt, nu 7 de cupe. O regină sau mai multe regine, depinde de situație, care se manifestă în funcție de circumstanțe. Lucrăm la creșterea noastră și este foarte importantă. Și în momentul în care lucrăm la creșterea noastră, dragii mei, fiți atenți că și partenerii încep să apară diferit. Apropo că facem introducerea și la parteneriat. Apar altfel de parteneri și minunat. Prieteni, colaboratori sau parteneri de lungă durată, de scurtă durată, dacă vreți voi. Dar, în general, cine se respectă își dorește un schimb de experiențe pe o perioadă lungă, suficientă cât să treceți prin niște. Să reușiți să construiți, în primul rând, că transformări toți experimentăm, dar să reușiți să construiți ceva împreună și asta e minunat. Am zis că se schimbă tipul de parteneriat pe care îl experimentăm în funcție de și de creșterea noastră spirituală. Și dacă sunteți singurei sau singurele, investiți maximul de energie, nu în lacrimi, nu în așteptare, nu în prieteni de scurtă durată, de proastă calitate, nu pierdeți timpul cu așa ceva. Investiți maximul de energie, de forță și de inspirație în creșterea voastră profesională, spirituală, pe toate planurile. Acum, haideți să vedem. Trebuie să alegeți și voi, da? Trei. Hai, trei. Trei. Deci, primul este acest medalion. Numărul 13. Sunt, da, 13 zodii, este un soare și le știți. Acum lucrez pe alb negru, că mi se pare mai fascinant. Al doilea ar fi în formă de cruce. Da?
Și al treilea ca să rămână tot medalion, tot medalion să rămână asta. Este ca un soi de lacrimă, o lacrimă care se transformă, vedeți, e în mișcare, e în mișcare. Parcă se pregătește să se cupleze cu altă lacrimă, rămâne de văzut. O să fie ce mesaje primim. Deci, vorbim acum despre partenerul, partenera pe care o veți întâlni, de care vă veți bucura în următoarea perioadă. Energie divină, fii alături de mine, fii alături de noi și transmite-ne. O să aveți în curând o victorie. În curând vă întâlniți cu acest partener cu care veți comunica, veți călători și veți avea victorie. Posibil cu planete, cu aspecte puternice în semne de foc. Aspecte, nu zodii. Aspecte. Energie divină, arată-ne detalii despre partenerul, partenera pe care numărul 1 îl va întâlni în curând. Detalii. Cum va fi? O dată, de două ori, de trei ori. Una, o, două, trei. Interesant. După comunicare, aveți o perioadă, după o perioadă de așteptare. După o perioadă de așteptare. De iluzii, eventual, de speranțe. Apare partenerul. De la drum va apare acest partener. De la drum. Imediat. Mai luăm niște cărți. Numărul 1. Partenerul. Partenera numărului 1. Detaliu. Două cărți. Oh! Ce frumos! Ok. E o situație care trebuie transformată. Deocamdată e cu sus în jos în viața cuiva, a voastră sau a lor. E o situație care trebuie schimbată radical. Asta pentru că am luat cărțile invers, da? Și a trebuit să le schimb. Nu de alta, dar toate lucrurile ci că au un mesaj. Încă o carte pentru numărul 1 odată, de două ori, de trei ori. Așează-te. O, două. Uite, a vrut să se arate el. Interesant. Foarte interesant. Ok. Ce să mai iau? De ocupație. Vedem și ce ocupație are. Dată. De două ori, de trei ori, așează-te. Alte energii, numărul 1, partener, partenera. O dată, de două, de trei ori, așează-te. De ce am simțit nevoia să iau două, nu știu? Două cărți. Hai să vedem și sexual, energie, numărul 1, partener, parteneră. Aveți niște conflicte cu cineva până una alta? Astea sunt? Ok. Wow. Cărțile au venit invers. Deci, detalii despre acest partener, parteneră. Aveți 5 de monede, 4 de cupe, 8 de monede. Apoi alte cărți. Vulturul, cerbul. Ca și zodii, vă semne de pământ, de apă. Zodia Capricornului, semn de aer, în fine, cam toate zodiile, da?
și magicianul. Pentru unii dintre voi, acest partener v-a lăsat, este un fost. Este un fost pentru că apare diavolul invers. Și asta înseamnă, diavolul înseamnă fostul, știți? Este un fost prieten, amic, amică, da? Cineva care v-a lăsat de izbeliște și v-a lăsat în frig în ceață, cu probleme, probleme financiare, emoționale și de sănătate. Poate chiar v-ați îmbolnăvit, unii dintre ei, din cauza acestei separări, acestui abandon, unii dintre voi. Într-o formă sau alta, neapărat să fie rău, dar v-a afectat sănătatea, energia. Și acest partener s-a dus cu altcineva. În momentul în care va reveni să vă facă o ofertă, unii dintre voi, aveți de două ori, 4 de cupe, 4 de aer. Aveți lacrimi. Voi deja sunteți în lacrimi după situația în care v-a pus sau după alte situații, veți fi dezamăgiți, dar foarte selectiv. Nu veți mai dori această cupă așa cum ați dorit-o cândva. Pentru acest lucru, personajul, posibil cu planete în semne de pământ, planete importante, va trebui să muncească pe rupte ca să transforme 4 de două ori, da? 4 de cupe și 8, 4 și 8. Să transforme această situație, relație dintre voi. Va trebui să dubleze efortul, să dubleze oferta și calitatea ofertei. Pentru că dacă, evident, rămâne la calitatea îndoielnică pe care a prezentat-o în trecut, când v-a lăsat în ceață, evident că nu veți mai dori. Veți învăța lecția selecției. Apare copilul. Pe de-o parte, pentru unii dintre voi, acest personaj să aibă o notă de imaturitate, un aspect al său, imatur. Rămâne de văzut în ce privință. În felul în care se relații, în felul în care relaționează. În felul în care relaționează. Și evident că asta afectează starea emoțională din cuplu și aduce, da? A fost imatur, repet, a fost imatur la un moment dat, copilul, da? Vedeți. A fost imatur, poate că este și mai tânăr, mai tânără pentru unii dintre voi și iar v-a lăsat în lacrimi, dragii mei. Vedeți, sunt niște lacrimi aici. Cineva plânge pentru că cineva n-a văzut. N-a văzut. N-a vrut să vadă potențialul, un potențial superb. Asul de cupe. Asul de cupe care într-o formă mai minionă se regăsește și aici la patru de cupe, pe care voi nu mai primiți a doua oară. În ce sens? Va trebui să muncească foarte mult. Așa simt. Așa simt. Va trebui să muncească foarte mult acest personaj ca să vă convingă. Pentru că, dragii mei, acest personaj vine în viața voastră ca să oglindească niște traume emoționale și să vă vindecați, evident. Traume care țin de abandon, de o mentalitate în sărăcie, în lipsă, da? E 5 de monede, o mentalitate a sărăciei, accept orice doar ca să nu fiu singur, accept orice ajutor doar ca să am ce mânca, da? Adică nu e genul de mentalitate în care mă lupt pentru idealurile mele, mă lupt pentru visurile mele, nu. Și aici trebuie să învățați și unul și celălalt, da? Vă priviți în oglindă. Această experiență este o experiență care oglindește o traumă emoțională, cel puțin una, dacă nu mai multe, pe care trebuie să o transformați
opt casa opta scorpionului, primul în cam în doi va trebui să munciți, dar în mod special el. El sau ea, da, personajul care v-a lăsat, va trebui să muncească și cu mare atenție. La fiecare detaliu, la fiecare întâlnire, la fiecare ofertă pe care o va face, va trebui să muncească. Pentru că voi veți fi învățat să vedeți în spatele multor aparențe și veți învăța, sper, unii dintre voi, să înțelegeți la fiecare experiență, ceartă, discuție ce apare între voi, să înțelegeți. Situația asta apare ca să, pentru că oglindim ceva unul în celălalt, ca să o vindecăm. Și, la un moment dat, va veni și, dragii mei, asul de cupă. Potențialul va începe să se manifeste potențialul. La capătul setului de cărți apare ce? Regele de apă. Da? Sau de cupe. Și doi de cupe. Și, drau, ce superb! Și destinul. Această relație este predestinată, dragii mei. Dar până una alta, interesant că apare iar trei, da? 3 de aer, 3 de aer, nu de foc, 3 de aer, foc, 3 de foc. Da. Personajul acesta în trecut îi plăcea să umble, da? Avea o notă mai imatură, mai de nebun, așa, mai frufru, mai zuzu, zuzu. Dar a trebuit sau trebuie ori până la voi, ori până va învăța să o facă o ofertă adevărată, reală, de dragoste. Am zis că are niște probleme emoționale care țin de relații. Va trebui să învețe să-și echilibreze ce... Ah, interesant, e semn de aer aici. Pentru unii semn de aer, că văd aici și un vultur, da? Un uliu, pardon, hawk. Da? Semn de aer, semn de aer. Un personaj foarte inteligent de altfel, dar în ce ține de inteligența emoțională are multe lecții de învățat și pentru unii simt că aveți semn de pământ sau marcaj acolo, probabil materialist, așa simt, și trebuie să învețe să muncească și practic și emoțional, că sunt văd multe semne de apă în relație cu voi. Poate că voi sunteți semne de apă, poate că invers, iar variază. Voi vă știți zodia, planetele, unii sper că știți, da? Însă trebuie să învețe să-și echilibreze mintea, rațiunea și corpul. Și corpul, când vorbim de corp, vorbim și de corpul energetic, și de corpul emoțional, că sunt mai multe corpuri, și de corpul acela plin de foc, de pasiune. Pentru că, multă pasiune zace în acest personaj. 10 de băte, normal trebuia să fie invers, da? Au venit invers. 10 de băte și diavolul, multe obsesii sexuale, multe dependențe sexuale, dar ca să primiți a doua ofertă, ca să înceapă să manifeste, să manifestați, că vorbim totuși de un cuplu, da? Asul de cupe va trebui să renunțe, 10 de băte, să renunțe invers la prea multele aventuri, la o relație care i-a consumat energetic, o relație karmică, posibil semn de foc sau capricorn, da? Și să învețe să manifeste magicianul, mai ales în relație, e succes, le învățeți, vedeți cum așa trec dintr-una într alta, să manifeste, oh, ce frumos, regina de cupe, dar patru de băte, o relație stabilă, patru de băte, știți că relația flăcărilor gemene, sau neapărat flăcărilor gemene, o relație a două suflete, care se completează, care se cuplează, care construiesc un cuplu, pe motive de complementaritate, nu materiale, nu din interes financiar, politic, da? Sau eu știu de care, da? Și aici trebuie ei să echilibreze. Aici vor trebui ei să învețe. Aveți aici regina de cupe, dragii mei, că sunteți voi, că sunt ei, iar variază regina de cupe. Da? Vă echilibrați în acest balans de forțe. Ai intuit și voi ce mai trebuie, da? Și am zis, apare regele și regina de cupe. Vă echilibrați. Ajungeți, o să ajungeți la acest as de cupe să manifestați un cuplu deosebit. Doi de aer, doi de cupe, suflete perechi, da? Destinate, destinii, da? Citiți și voi, destinii, destinate, predestinate. Da?
Însă, aveți de trecut printr-un soi de transformare, de teste, ca să puteți manifesta această relație. Ce frumos! O relație predestinată. Pentru că îl văd pe Saturn, văd diavolul și când mă gândesc la diavol, mă gândesc la Saturn. Pentru unii se poate manifesta, pentru unii se poate manifesta această relație în momentul în care iese Saturn din retrogradare. A început, urmează sau la o ieșire dintr-o retrogradare, că el se mai retrogradează, da? De-a lungul timpului. Interesant. Iar asul, regina de spade. În continuare, acest personaj va trebui să studieze studii intens, 8 de monede, cum să manifeste, să maturizeze acest copil, poate să fie relația voastră, să aducă la stadiu de maturitate, de as, de cupe, de rege și regină, da? Rege și regină, suflete perechi, da? Predestinate. A trebuit să studieze cum să crească acest copil, relația voastră sau cu voi. Foarte posibil pentru unii, cu acest studii, să fie o persoană studioasă, iar semn de aer, în mod special, sau cu marcaj pe aer. Posibil student sau studentă, posibil profesor care studiază pentru perfecționarea sau profesoară pentru perfecționarea sa, sau pur și simplu o persoană care este curioasă și îi place să studieze, măcar într-un domeniu, bine ar fi să fiți câți mai mulți așa. Și ce ar mai fi? Am zis că unii dintre voi aveți aceste două energii, nu știu ce am tras două. Aveți uliul și cerbul, semn de aer, semn de pământ. Am zis că ei trebuie să se ridice într-o altă vibrație, măi, că e 2020. Dacă au fost materialiști și au văzut lucrurile, mai ales relațiile, că am vorbit eu chestii cu relațiile, da? Relații extrem de materialiste și sexul, da? Poate să fie pur satisfacție fizică pentru unii, mai ales cu diavolul, da? Mai ales că au venit invers. Trebuie să renunțe la aceste dependențe, adicții, tendințe toxice, da? Ca să manifeste, repet, o relație în echilibru, în balans, jucăușă, creativă și totuși plină de emoții și de dragoste. Am zis și se și vede. Și repet, inițial a fost ego-ul lor în joc, pe care trebuie, deasupra căruia trebuie să se ridice. Sau măcar să manifeste varianta superioară a ego-ului. Da? Că și ego-ul are mai multe niveluri. Încornorat iarăși. Încornorat. Pentru să fie taur, berbec, capricorn, în mod special, că avem și berbec, am văzut și diavolul, taur, am văzut semne de pământ, da? Dar trebuie să se ridice deasupra acestor tendințe. Ia uite ce, tot 10 de monede. 10 de monede, o transformare. Pentru unii posibil să fi fost într-un cuplu karmic în care s-au obișnuit așa și în cauza acestui cuplu să vă părăsească la un moment dat și voi, pe urmă, să revină în momentul în care renunță la acest cuplu, 10 de bâte, să treacă prin transformare și apoi să vină înapoi. Ce ar mai fi de spus? Ce ar mai fi de spus? Multă atracție fizică. Văd chakra a doua, da? Șarpele de apă, eter. Sexualitatea asta, și cu cobra, cobra simbol și falic, dar și spiritual. Kundalini ar putea să fie, nu? Și șarpele e. Și șarpe și cobră, amândouă simboluri și falice și spirituale. Pentru că deja avem și eter și foc.
Trebuie să învețe să transforme aceste tendințe fizice, materiale, în relație cu voi. Așa simt, dragii mei. Haideți să vedem. Aici, cu camera pe care filmez, e o altă cameră mai vechișoară. Deocamdată cam atât. Mai facem altfel. Dacă vă place, spuneți-mi, dați-i voi like-uri, că așa e drăgălaș. Da? Facem schimb de energie. Eu vă dau informații și voi dați like-uri. Yes! Așa. Da? S-ar putea să citească. Oh, iar apare justiția pentru unii, trebuie să se vindece. Da? Personajul de la numărul 1, justiția, trebuie să vindece sau lucrează în justiție sau lucrează în medicină unii dintre voi. Dar, mai presus de toate, și de zodii și de joburi, trebuie iar studii, să citească cărți de psihologie, dragii mei. Că personajul respectiv n-are... Până la voi, a continuat așa, hai să fim împreună, cum sunt foarte mulți, din păcate. Foarte mulți. Da. O să trec sub video, momentul în care încep etalarea pentru numărul 2. 2. Ok, să amestec cărțile. V-am zis, pe camera asta nu pot să pun pauză. Deci, acesta este personajul. Ce frumoase cărți. Despre care am vorbit la numărul 1. Acum, gata! Începem cu numărul 2. 2. Rucea. Personaj foarte prețios. Prețios. În aparență, stabil, dar există o tendință schimbătoare, creativă. Da. Suflete, perechi. Detalii despre acest personaj la numărul 2. De 3 ori. O dată. Oh, gata. Măi, dar seamănă un pic cu numărul 1. Wow, ce ciudat, asta e singura carte invers. Ha! E de bine. E super de bine. Seamănă un pic cu numărul 1. Probabil că e un leitmotiv care se repetă la mulți la nivel colectiv. Imediat. Imediat. Probabil că ați fi preferat, puteți să-mi spuneți dacă preferați să trec direct să vă arăt cărțile și să nu mai vedeți când amestec. Dar atunci când amestec și mai sare câte o carte, mai vine și câte o idee și cu un scurt mesaj, chiar dacă într-adevăr timpul trece. Hai să vedem niște detalii despre partenerul, partenera cu care va relaționa. Oh, ce frumos, va relaționa numărul 2. Încă o carte sau două. Sau câte vrei tu, spirite. Oh, ce frumos. O carte, că au fost trei la numărul 1, hai să fim și aici trei. Numărul 2, partener, partenera cu care veți vorbi. Arată interesant. O să vă spun. Regele de cupe, 6 de cupe și așteptăm încă o carte. 7, 7 de băte. Nu fost și pe asta. Okidoki. Ce-ar mai fi? Spiritul animalelor. O carte, două, vedem câte vor să vină. Cărțile. Numărul 2. Detalii despre... Încă o carte, totuși, clarificăm cartea aceasta cu încă una. Spirite, te rog frumos. Mulțumesc. Oh.
Oarecum, există niște asemănări cu numărul 1, dar rămâne de văzut. Cărțile nu al 2. Job, ocupație, tendințe, detalii despre numărul, personajul cu care va vorbi numărul 2, personajul. Individul, individa, iubitul, iubita. Okidoki, ăsta e. Da, de două ori se arată chestia asta. Interesant. Interesant. Hai și sexualii. Sexualii, că avem nevoie și de sexualii. Interesante. Numărul 2. Partenerul, partenera cu care va vorbi numărul 2. Niște detalii picante pe care nu le pot eu exprima pentru că sunt o persoană totuși decentă, uneori prea decentă și nici nu fac chestia asta ca să fiu comercială, ci ca să vă aduc informații. Cam așa le simt. Ia să vedem. Dacă simt bine. Deci, personajul acesta. Aveți multe cupe. Multe cupe. Multe emoții. Veți simți multe emoții în preajma acestui personaj. În primul rând, a venit regele de cupe. Regele de cupe. Personaj matur. Regii sunt, chiar dacă sunt femei, pot să fie femei peste în jur de 40, 40 și. Evident că pot să fie și mai tinere, dar personaje extrem de mature emoțional. Care nu își arată emoțiile așa, oricând, oricum, oricui. Și le controlează. Oferă doar puțin, arată doar puțin. Dacă vă place, nu o să zic că, wow, mă îndrăgosti de tine. O să zic că, poate nu o să zică nimic, poate doar o să zâmbească și o să vă privească în ochi. Și atunci o să simțiți. Regele de cupe, că e rege, că e regina, e rege. Totuși e o energie masculină care se controlează, își ține în control emoțiile. Veți simți foarte multe emoții în preajma lor. E ca și când, interesant, ca și când, și ce dor îmi e de mare, n-am mai fost la mare de mult timp. Când te apropii de mare, simți adierea, briza, ho-ho, de la kilometri distanță. O să începe să simțiți în avans întâlnirea aceasta. Ce stare am! Și înainte să vă întâlniți, o să simțiți niște lucruri. Mamă, ce stare am! Wow! Poate chiar o să aveți și niște vise. Și o să le simțiți prezența înainte să vină. În ce sens? Prezența fizică. Când vă apropiați de ei, simțiți că vă transformă, vă tulbură întreaga ființă, aură. Veți simți că v-ați mai întâlnit în alte vieți, 6 de cupe. Dacă, pentru unii, e posibil să vă fi întâlnit în tinerețe, în copilărie, pentru alții veți simți această legătură, chiar așa cum am și eu acum, wow. Exact aici, în plexul solar, un pic mai jos, da? O energie foarte profundă. Veți avea, veți comunica telepatic. Și va fi dorința de reciprocitate, măcar din punct de vedere emoțional. Din punct de vedere emoțional, își vor dori foarte mult să vă ofere, da? Și să comunice. Și să lucreze, că e 6, casa a 6-a muncii. Să lucreze emoțional, să împărtășească. Vor fi foarte protectori, 7 de bâte. Vor lupta? Vor lupta în ce sens? Să păstreze. Nu să cucerească, să păstreze această legătură.
În momentul în care vă veți întâlni, vor lupta să păstreze, că așa simt, că șase se luptă ca să cucerească și șapte ca să păstreze rezultatul. Vor lupta să păstreze această relație. Însă apare magicianul și regina de cupe invers. Dragii mei, unul dintre voi are tendința să fie manipulator emoțional. Totuși a venit regele de cupe în poziție normală, un rege de cupe care îl simt echilibrat emoțional. Dacă unul dintre voi are tendința, sau voi, totuși despre voi era vorba, că sunteți perechea, regina de cupe, sunteți perechi, clar, doi de cupe, suflete perechi, da? Sunteți perechi. Dacă aveți tendința să fiți imaturi emoțional, va trebui să vă maturizați dacă vreți să vă bucurați de această relație. Dar unul cu siguranță are tendința sau a avut tendința să fie manipulator, da? Iluzionist, manipulator emoțional. Regina de cupe invers, în general, este manipulatoare emoțională sau extrem de expresivă și emoțională, da? Dă pe din afară, totuși. Și cu magicianul invers, cu atât mai mult. Gemeni, iar apare semnul gemenilor pentru unii. Apare și aici semn de aer. Gemeni, balanță sau vărsător. Dar a venit șapte de spade, care de obicei este mincinosul, manipulatorul, fugăciosul, cum zic eu, cel care fuge de emoții și de responsabilități și de relațiile de lungă durată. Acest personaj, da, care nu vede. Da? Vedeți? Nu vede. Dar vorbește. Ține carta închisă, dar vorbește, predică. Vrute și nevrute. A venit invers. Și e de bine. Când șapte de spade vine invers, înseamnă că se renunță la minciuni. Unul dintre voi va trebui să renunțați la acest stil manipulator și emoțional și verbal, da? Ca să puteți manifesta acest cuplu. Ia uite. Regele și regina de cupe și șase de cupe, iar un cuplu divin cu care v-ați mai întâlnit din altă viață, da? Doi de cupe. Doi de cupe. Ia, ce frumos sunt. Uite ce frumos sunt. Uite cum se iubesc, da? Dacă vreți să manifestați. Acum, evident că poate să fie pentru unii, să fie chiar invers. Voi să fiți, totuși o etalare colectivă și dau, așa simt, zic, dacă așa simt, așa fac. Aici așa se lucrează, pe simțuri. Și mai ales că am avut și stările care le-am avut. Dacă ei au tendința să vă manipuleze ca să manifestați această relație, va trebui să fiți un pic defensiv, să vă luptați cu ei până se transformă și până învață și ei, voi să vă păstrați echilibru emoțional, până învață și ei să renunțe la minciunele, la manipulări și la, ia uite ce aici, un soi de diavol, de dragon. Da? La această tendință. Da? Nu ce este un diavol, un dragon. Din seria aceasta de cărți ați primit doi de cupe și copilul. Două suflete perechi. Care puteți, ce înseamnă copilul, înseamnă numărul 1, un soi de magician. Un soi. Da? E prima carte a manifestării, numărul 1, da? Primul moment. 0 este momentul de așezare, da? Și 1 de manifestare. În momentul în care acest copil, copilul este relația voastră, se naște, primește lumină de sus. Vedeți cartea? Da? Vedeți? O vedeți? Vedeți cât de cât, da? Aveți această posibilitate să manifestați acest suflet pereche, dar, repet, cu mare grijă și fără manipulări. Fără manipulări. Și fără tactici emoționale necorespunzătoare. Cu înțelepciune sagi, cu înțelepciune, puteți manifesta abundență. Dar, repet, și cu multă, multă sinceritate. Pentru că aveți foarte multe emoții, aveți nevoie de comunicare. Dar o comunicare, dragii mei, corectă, nu incorrectă. Acolo va fi o problemă.
Acolo va fi o problemă. Ce a mai venit? A venit puterea. Un personaj care e extrem de puternic, de influent. Și interesant că la capătul setului de cărți apare iar o imagine asemănătoare, omul și animalul. Aici aveți niște tendințe și unul și celălalt de transformat. Aveți această putere, da? Să lăsați în urmă. Let go. Niște tendințe care vă mențin într-o vibrație de asta terestră, pământeană și va trebui să creșteți împreună. Posibil va trebui să așteptați 7 de monede ca să vă echilibrați emoțional și să vă echilibrați și practic, pentru că fără practic, evident că nu se poate crea nimic concret. Va trebui să așteptați. Și în această așteptare va trebui să vă găsiți stima față de voi. Repet, dacă voi aveți această tendință de manipulare, veți fi puși în așteptare 7 de monede, veți fi lăsați în frig în ceață, pentru că acest personaj, regele de cupe, că-i femeie, că-i bărbat, va deveni foarte defensiv cu voi, pentru că simte, da, simte foarte multe și dacă simte foarte multe, simte și că este manipulat, da? Va trebui să învățați să vă iubiți pe voi corect. Pentru că atunci când te iubești, nu mai minți, nu mai practici manipulări, ești altfel, da? Ești altfel. Și, în secret, va crește, într-un mod misterios, va crește această legătură profundă dintre voi doi de cupe, e a doua oară când apare, și nu doar în secret. Iar zic, 9 de cupe și Marea Preoteasă, pentru mine este o creștere spirituală. N-ai cum să ajungi la satisfacție emoțională dacă nu crești spiritual. Pentru că asta înseamnă pentru mine Marea Preoteasă, creștere spirituală. Și veți reuși să manifestați o relație de lungă durată, dar în adevăr, Regina de Spade, când comunicați adevărul. Și vor fi niște, într-adevăr, o atracție fizică extrem de intensă, pentru că apare Șarpele de apă, chakra a doua a sexualității, a creativității. Chakra a doua este intens, intens. Trebuie să vedeți acolo, e un ochi magic. E un ochi magic acolo, în burtică. Să vedeți, interesant, dacă, pentru cei care înțeleg conceptul ăsta, să vedeți în simțurile voastre sau senzațiile voastre sexuale, să vedeți de fapt de ce simțiți așa. Da? Că aveți totuși un diavol aici. Aveți un as de bâte, da? Există o obsesie sexuală din partea uneia dintre voi. Acum trebuie să vă analizați și voi. Și ca să vă echilibrați, ca să învățați să alegeți doi de bâte îndrăgostiții, va trebui la un dat să treceți prin această tăcere răceală, repet, iar a doua oară când vorbesc despre așa ceva, că e o lecție spirituală între voi. Sper că înțelegeți ce zic și îmi doresc din tot sufletul să fie de ajutor. Să fie de ajutor. Și unde erau astea? Ok. Din seria are, așa. Apare iar molia, semn de aer, invers. Molia se duce către flacără, își arde aripile. Aici ar fi prima carte din semnul de aer. Nu este as de spade. Ar putea să fie, dar este iar invers. Faptul că este invers e o problemă. În primul rând, în comunicare. Pentru că e lumina jos și întunericul sus nu se comunică corect. Va trebui să învățați, da, să comunicați corect. Dacă aveți tendința, voi sau ei, să atrageți sau să fiți atrași de ce e sclipitor, va trebui să transformați această tendință. Mai ales cine are tendința să fie atras de chestii sexuale cu doi de eter, cu șarpele de apă. Din seria cărților intime ați primit, interesant, Îndrăgostiții, Spânzuratul,
și lumea. Acum ele au picat pe jos, am simțit nevoia și puneți că așa simt eu, că trebuie să le pun, așa trebuie să le pun, da? Îndrăgostiți, va trebui să alegeți și voi și ei. Dar în mod special de voi vorbim, da? Să alegeți între o relație care stagnează, care v-a pus în așteptare, poate chiar în relație cu voi, pentru că am zis, veți trece prin momente de astea de așteptare. Cei care au tendința să manipuleze emoțional vor fi puși în această postură de așteptare. Veți fi lăsați în frig în ceață. Cel puțin în această relație. Va trebui să învățați să alegeți. Interesant. Între două personaje, un personaj care vă ține pe loc, că asta face spânzuratul, vă leagă, da? Vedeți? Și alt personaj care vă pune pe un piedestal. Simt că aveți potențial mare cu acest personaj despre care vorbesc. Asta pentru că la capătul setului de cărți aveți ațul de băte, da? Sunt flăcările gemene, vedeți cum ard în foc, sunt flăcările gemene. Puteți cu un copil, aici se zice că femeia e gravidă. Aveți copilul, puteți să aveți și un copil cu el, suflete perechi. Dar unul dintre voi este mai evoluat spiritual, apare Marea Preoteasă. E a doua oară când apare Marea Preoteasă. Unul dintre voi este mai evoluat spiritual, trebuie să crească spiritual, da? Să se echilibreze financiar. Doi de monede, șase de monede, să învețe să aștepte și să se echilibreze ca să manifeste. Vai, ce frumos! Asul de cupe, da? În relație cu voi. Magicianul să manifeste, nu doar pasiune, asul de bâte, dar și dragostea. Asta înseamnă să manifeste creștere spirituală. Că o fi în secret, că o fi cu ajutorul vostru sau invers, iar că nu știu în ce stadiu sunteți, sunteți mulți. Găsiți-vă cu sinceritate poziția. Nu vă mai înfoiați în pene, vai, că ce evoluată sunt eu și că ălaltul e mai prost sau mai proastă. Nu. Încercați să vă analizați corect. Da? Pentru că în momentul în care vă analizați corect, puteți să manifestați relații corecte, da? Apare asul de cupe, magicianul, dragii mei, iar magicianul, dar în poziție normală, și marele preot, căsătorie, relație de lungă durată, legătură spirituală. Aveți potențial foarte mare cu acest personaj. Acum, depinde, repet, dacă veți manifesta, da, lumea, asta înseamnă, veți fi lumea lor. Vor fi lumea voastră. Dacă învățați să alegeți între, și nu neapărat între două personaje, între un stil în care ne târâm și ne ținem pe loc unul pe celălalt, ne ținem în așteptare, și alt stil în care ne onorăm unul pe celălalt. Nu? Asta face. Ne exprimăm vulnerabilitatea, nu încercăm să manipulăm emoțional, da? Într-un mod onorabil, evident, nu imoral și nu aiurea. Cam atât deocamdată despre numărul 2. Să vedem. Ce ar fi? Acum să amestec cărțile. Numărul 3. Cei care ați ales această lacrimă. Din lacrimi se naște infinitul. Ha. Și ce înseamnă infinitul? Înseamnă creștere spirituală. Wow! Din lacrimi se manifestă această creștere spirituală. Probabil că această numărul 3, deja am trecut la numărul 3, chiar dacă amestec cărțile. Această întâlnire va veni în viața unuia, a voastră sau a lor, sau și, după o perioadă de lacrimi. Este argint, acest medalion este din argint. Argintul știți că ține de feminitate, de lună.
să nu fugiți de emoții, dragii mei. Mai ales dacă sunteți semne de pământ, să nu fugiți de emoții. Argintul ține de magie. Vom vedea ce cărți apar. Dar e o schimbare, o ieșire dintr-o. Ia uite. E o ieșire dintr-o. Dintr-un plan. Da? Asta e planul. Da? Și începe ieșirea. Cu această relație sau prin această întâlnire, ieșiți din. Într-un stil. Ieșiți din lacrimi. Aha. Am zis-o. Cred că am mai zis-o. Uneori mă repet, da? Asta e, se întâmplă. Nu țin cont de câte ori spun un lucru. Nu știu de ce, când fac tarot, nu prea îmi bat cap așa cum exprim. Mi se pare normal să fiu un pic mai relaxată. Hai să vedem. Amestecam cărțile. Numărul 3. Ce ar însemna magie? Înseamnă să manifestați, ori voi, ori ei, dar voi, dacă tot ați ascultat, să manifestați acest parteneriat la lună nouă, lună plină. Că asta înseamnă magie. De fapt, în sensul frumos al cuvântului, nu zic să faceți vrăji, Doamne ferește, că sunt niște prostii să faceți vrăji. Niște prostioare și cei care fac așa ceva sunt clar de joasă calitate. De ce este? Nu v-ați întrebat și nu întâmplător vine la voi acest mesaj, da? Poate aveți această tendință sau poate ei au avut această tendință. Că lucrurile nu sunt întâmplătoare, da? Ia uite, cu diavolul invers. Ce vreau să spun? De ce magicianul este numărul 1? Și marea preoteasă numărul 2. Este mai sus. Mare preot, marea preoteasă, da? Pentru că afară ce vrăși te ține într-o vibrație de joasă calitate. Mare grijă. Că poate sunteți bruha pe aici. Sunteți așa zise coleguțe. Nu. Eu vă invit să evoluați. Eu vă invit să evoluați. Ia să vedem. Asta am amestecat-o. Asta trebuie să o mai amestec. Numărul 3. Ok, dacă sunt aici. Ocupația numărului 3. Ce personajului cu care va avea o relație numărul 3. Ocupație sau alte detalii despre. Dacă nu e vorba de detalii, vor fi alte de ocupație, vor fi alte detalii. Ok. Nu, partenerul, partenera numărului 3. Ia să vedem. Detalii. Ok. O dată. De două ori. De trei ori așează-te. Ok. Travel. Călătorește foarte mult acest personaj. Probabil că este marcat și bodywork. Îi place să-și lucreze corpul. Da? Îi place să-și lucreze corpul, să lucreze și fizic și intelectual, bodywork și travel, da, lucruri la calculator pentru abundență, dragii mei. Studiază cărți și manifestă abundență. Posibil să aibă finanțe. Interesant, mesaj. Să aibă finanțe bunicele, da. Bodywork, îi place să-și lucreze corpul, dar mai presus de toate, posibil în relație cu voi, va învăța să-și lucreze aripioarele, creșterea spirituală. Travel. Călătorește. Va veni de la un drum. Vă veți întâlni la un drum. Evident că variază. În metrou, în tren. Sau pur și simplu. Să fie în preajmă, dar personajul respectiv să nu stea chiar acolo. Să vă întâlniți, eu știu, vine la vecini sau... Eu știu la cine. Sunt multe variante, da? Vedeți, urmăriți și voi. Ideea de călătorie. Nu vor fi chiar de lângă voi. Va trebui să călătoriți ori voi, ori ei, ca să vă reîntâlniți a doua oară. Hmm.
posibil pentru unii dintre voi și meseria respectivului și respectivei să implice calculator, laptop și călătorie. Călătorie virtuală, evident. Asta înseamnă că veți avea marca și pe Mercur sau pe Jupiter mai ales. Hai să vedem. Detalii. A, să încep cu asta, nu contează. Numărul, personajul care, cu care va relaționa numărul 3. Mai 10 de cupe vă va aduce multă fericire. Dar pentru unii, pentru că văd și 10 de cupe, văd și 10 de monede. 10 de monede urmat de as de cupe și de un 3. Asta e la capătul setului de cărți, nici nu am amestecat. Posibil s-ar putea să fie. Wow! Căsătorit. Căsătorită. Văd și o aventură, văd și un ciclu de suferințe și de trădări și de vindecări care trebuie să se manifeste cu temperanță. Uf. Dar apare căsătorie, ia uite, căsătorie, de câte ori apare? 10 de monede, 10 de cupe, împăratul, 4 de bâte. Pentru unii să fie o căsătorie trio și valetul de băte în afara căsătoriei. Acum știți cum e. Căsătoria aici, cel puțin la setul acesta de cărți, pare o căsătorie, uite și văd și 10 de băte, pare o căsătorie făcută din motivații financiare, nevoi financiare, da? Aici apare, în relație cu voi, 10 de cupe. O alt potențial. Potențialul e aici. De dragoste adevărată și căsătorie bazată pe dragoste. Da? Hai să mai vedem. Ce situații neplăcute experimentează el sau eu, sau voi. Ea sau voi. Încă o carte. Acum, ce ar mai fi? Mai zic că sunt mai multe mesaje. În relație cu voi, să simțiți o abundență de emoții. Să simțiți ca o primăvară în sufletul vostru și e la fel și voi, amândoi. Când e vorba de emoții, cam le simțim și unii și ceilalți. La mental nu ne putem citi gândurile, dar emoțiile le simțim. E ca apa aceea care creează valuri. Mesaje pentru numărul, detalii despre personajul din viața, relația cu care va fi. Numărul 3, încă o cărticică. Așa, ok. Va trebui să așteptați ca să se împlinească 7 de pământ, să se împlinească, să manifestați începutul acestei relații și la modul practic. Pentru că unul dintre voi aveți... Unu, sunteți extrem de visător, creativ și sunteți în afara spațiului, ca mine, da? Out of space. Asta, sunteți unicorni. Unii dintre voi sunteți unicorni și ca să manifestați această relație, mai ales dacă aveți de-a face cu un personaj, cum am zis eu, care s-au obișnuit să se concentreze pe material, pe abundență, va trebui un pic să așteptați. 7 de pământ. Dar voi simțiți, anticipați, este ceva. Vă face să simțiți, anticipați că ceva se va întâmpla între voi doi. Au venit două cărți, pe lângă 10 de aer, Nutria, care e tare drăgălașă și curată. Măi, am crescut Nutri în copilărie. Sunt animale foarte curate. Și simt că între voi o să fie o curățenie emoțională deosebită. Veți manifesta iar semn de apă, veți manifesta creativitate, sunt cinci steaua cu 5 colțuri, veți manifesta creativitate și am văzut 10 de spade, apare și lacrima, veți ieși, da? Dintr-o situație mentală foarte neplăcută și unul și celălalt, cioara. Aici știți că este un curcubeu, este o lume colorată, o lume minunată în care veți găsi... Oh, mai copii! Ah, ce frumos! Veți regăsi copilul interior din voi, împreună, mai ales personajul care vine în viața voastră. Wow! Îmi place!
O lume minunată, Doamne, de când am mai... De ce a venit Doamne cântecul ăsta în mintea mea? Ha, interesant, în care veți găsi numai copii? Poate personajul să aibă copii sau voi să aveți deja copii. Dar împreună vă veți găsi copilul din voi și veți fi foarte... 1, 1, 1! Ce frumos! Doar nu fugiți, nu fugiți, am văzut 7 de spade, nu fugiți de emoții! Că sunt multe, știu că sunt multe, cu 10 și cu 5, 15! 10, 15! O, 15 nu este numărul diavolului! Obsesii! Să nu greșesc, ba nu greșesc, nu, nu, am dreptate, ia, detalii, detalii, eu vreau mai multe detalii! Mai multe, more, give me more, give me more. Cavalerul de bâte îți dă mai multe. Bâte. 10 de spade. A revenit. Încă ceva, încă o carte, măcar încă o mână. Okay. Vrem și noi ceva frumos, ia. 4 de spade. Am văzut, este o aventură. Totuși mai dăm o carte. Dăm o carte. Clarificăm finalul. 7 de cupe. Nu ne dă finalul, dar veți merge. Veți merge către bucurii, excese emoționale și mentale, obsesii, obsesii mentale pentru acest exces de stări. Da? 9 de cupe. Veți comunica. Iar regele de cupe. Unul dintre voi este semn de apă, unul dintre voi echilibrat, emoțional, dar vor fi, poate chiar soț și soție, va fi un soț și soție, da? Cineva este căsătorit. Așadar, dar vor fi conflicte la un moment dat, poate chiar concurență, va trebui să vă luptați cu... Să vă luptați, da? Ca să mențineți echilibru, vor fi gelozii din partea cuiva. Puf, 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 puf. Așa. Deci, foarte pasional acest personaj, bărbat sau femeie, foarte pasional, extrem de creativ, curajos. Regele, cavalerul de bâte e chiar rege, înseamnă că e matur personajul. Că e bărbat, că e femeie, 30 ceva spre 40. Dar se manifestă ca un cavaler, mai ales în fața voastră. Vrea să vă cucerească sau dacă nu vrea să vă cucerească, pur și simplu este o persoană creativă, curajoasă, care îi place să exploreze situații pe care nu le-a mai experimentat. Posibil, chiar dacă a plâns, chiar dacă au fost lacrimi, da? Uite, 10 de spade. 10 de spade arată că s-a plâns în viața unuia sau altuia. Și cioara aceasta, da? Separat. Nu neapărat împreună. Va trebui să vă dați un pic timp de vindecare și unul și celălalt. Adică, relația, dacă se naște dintr-o aventură, să nu se nască, aici era ideea, să nu se nască dintr-o aventură, dați-vă timp de prietenie. Pentru că eu simt că în acest moment, așa simt, cavalerul de bâte poate să fie un prieten deosebit, cu care experimentați diferite chestii. Poate fi prieten, da? Dacă știi să-l strunești, dacă știi să-l ții în strune și e prima oară când simt mesajul ăsta și cred că cu un scop, da? Asta ca să nu rămâneți doar într-un stadiu de fantezii, de iluzii, doar să nu fiți o opțiune. Că altfel veți manifesta durere, decepții, tristețe. Veți intra iar în acest ciclu, da? Pe care amândoi l-ați mai trăit. Că nu degeaba ați ales lacrima. Amândoi l-ați mai trăit înainte. O puteți trăi și acum. Regina de aer. Și doi de cupe. Doi de apă. Personajul are marcaj puternic pe semne de aer, se pare. Destul de mental. Destul de mental și totuși pasional. Însă, repet, depinde foarte mult și de voi. Emoții sunt la nutri. Emoții sunt. Păstrați-le pe acelea frumoase, copiii, da? Păstrați această lume frumoasă între voi doi. Și lăsați lucrurile să... Adică nu vă grăbiți. Cu cavalerul de bâte aveți grijă să nu vă aruncați așa. Hai, încă niște detalii despre personajul cu care veți relaționa.
personajul se vindecă sau până voi vă vindecați, unul dintre voi va tot visa. Va tot visa și chiar practic, am tot zis. Nu, am zis? Nu știu când am zis, nu, am zis la alt număr. Veți visa, veți avea fantezii erotice. O, 6 de apă, ce frumos. Ofer, ah, ce frumos, și se vede pe al negru, e ofertă din suflet, dragii mei, ia uitați. O simțiți? E o inimă, da? Aveți acest potențial special, împreună. Ați mai trăit în alte vieți. Regina de aer iar a revenit, dar invers. Și 8 de băte sau de foc, care și aici a venit invers. 3 de apă. Mai dăm o carte pentru acest personaj. Regina de aer. Împăratul. Am zis că personajul acesta este căsătorit. Mai dăm o carte. Clarificăm. Un pic. A apărut și aici regina de spate. Numărul 3. Personajul acesta foarte posibil să fie căsătorit, cumpăratul, sau să aibă o afacere, călătorește prin lume pentru abundență, cum am zis, sau să aibă responsabilități, soț, soție, evident, autoritate, clarificăm. Văd semn de pământ, semnul peștilor și semn de foc. Dacă asta vă spune ceva. Ce simt acum? Acest împărat clarifică regina de spade, de aer și 8 de foc. Nu vă va spune adevărul de la început. E vorba de comunicare, nu vă va spune adevărul de la început. Dar va trebui să-l intuiți, să simțiți cu 6 de apă voi. Va trebui să simțiți. Personajul acesta nu va spune că suferă. Eu așa simt. Așa simt acum. Nu va spune că suferă. Va visa la voi. Va visa 7 de cupe. Da, posibil să vă facă la un moment dat un... Să vă dea de înțeles că simte pasiune, dar nu va spune că e comunicare, că cavalerul înseamnă și comunicare, poate vă va scoate și la plimbare, nu vă va spune despre această durere. Decât foarte târziu. În momentul în care voi veți face accesul final la inima lor. Da? Vedeți? Cineva oferă din suflet. Împăratul a fost clarificat de 9 de băte și de asul de cupe. De fapt, invers, dar nu mai contează. Acum încerc să citesc cum simt. Are multe ziduri de protecție, acest împărat. Multe ziduri. A trecut prin foarte multe. Este bătăios, este curajos, într-adevăr. Dar a trecut prin foarte multe. Are putere de dragoste imensă. Asul de cupe. Da? O dragoste care vă copleșește, în care puteți, într-adevăr, să vă regăsiți copilul interior, cum am zis mai devreme, și nu degeaba o fi zis. Însă aveți ceva de vindecat, trebuie să vă temperați și, cum am zis mai devreme, veți comunica la un moment dat. Aici apare 8 de foc normal. Veți comunica, veți călători, când înseamnă și călătorie, va veni înspre voi, vă va emoționa și se va emoționa în prezența voastră. Va pierde nopțile, veți pierde nopțile gândindu-vă la cum ar fi să fi fost împreună la acest rege de cupe.
Nu vă va arăta nici toată dragostea, nici toate emoțiile, le va simți, dar nu vă va arăta foarte mult. Pentru că sunt aceste conflicte cu un personaj de foc pentru unii. Și se va crea un soi de triunghi. Vor fi niște gelozii în spațiul vostru. E o lecție spirituală profundă. Lecție spirituală profundă. Și va trebui să treceți prin niște transformări imense, unii dintre voi, ca să construiți, ia uite, regele, regina de cupe. Mai devreme a fost regele de cupe, regina de cupe. Ca să vă puteți cupla la modul profund. Apare iar regele de spade. Pentru asta. Ca să se manifeste această dragoste. Unul dintre voi trebuie să taie cu trecutul. La început, ce simt acum? Da, la început acest personaj va fi marcat de emoțiile pe care le simte în preajma voastră. Emoțiile acestea îl va sau o va instiga, îl va pune pe jar cu acest cavaler de spade. Însă are în spațiul său personal multe probleme, mai ales dacă e soț, mai ales dacă are o afacere. Destul de complicată treaba. Destul de complicată treaba. Iar văd conflicte, iar văd, va veni greu, se va construi greu. Conflicte față de regina de cupe. Cine e? Regina de cupe poate să-l vindece. Cine e personaj cu marcaj de apă poate să-l vindece, dar cu mare răbdare. Dar știți cum vindecarea nu înseamnă și un final fericit. Dar. Sunt iubiri care trebuie trăite cu un scop. Ca să-i ajutați pe ceilalți, să ne ajutăm pe noi, să simtă lucruri pe care nu le-a simțit până acum. Se pare foarte complicată situația. Complicată. Însă, e doar, vorbim, nu vorbim de soț, de soție, vorbim doar de o relație. Relația aceasta se poate transforma, am văzut, da? Relație despre personajul cu care va relaționa numărul 3. Relații intime. Relații intime. Sper să vă placă genul ăsta de etalare și să o exprimați. Da? Oh, ce frumos! Încă o carte, super, măcar acolo, ia să vedem. Măcar acolo să fie ceva deosebit. Copii, copii, o lume minunată în care veți găsi numai copii. Am văzut și împăratul, wow! Și fanteziile, ce mai văzut încă o carte pentru numărul 3, relațiile. Cu o carte pentru numărul 3. Hai, vino tu, liber. 1, 3, nu? Ok. Pentru unii să fie cineva cu marcaj în Capricorn, un semn de foc, am zis. Am zis și semn de apă, toate semnele, în fine. Am mai văzut regina de bâte mai devreme. Acest cavaler de bâte, acest personaj, va veni cu un cavaler de bâte. Vă va vedea foarte seducător, seducătoare, regina de bâte. Da? Aici este cavalerul. Care și-a lăsat scutul, și-a lăsat toate. Și-a lăsat toate. Doar că să vă admire. Așa vă vede, minunați, minunate. Are în spate 4 de cupe.
Există o ispită. Se simte ispitit. Se simte ispitit de frumusețea voastră și voi veți simți ceva foarte intens în preajma lor. Dar la un moment dat, unul are această tendință să se retragă. Am văzut și la 10 de spade și 4 de spade, da? Unul se tot uită în spate, se tot uită la casă, la curte, la ce are acasă, da? Fiecare în curtea lui, da? Se uită la curtea lui. E poarta deschisă, oricând poate să plece. Pentru că nu se simte bine cu 10 de spade. Nu se simte. Și 4 pentru mine e casă. Casă, e casa 4. Și al treilea 4. 4, 4, 4. Foarte încăpățânat acest personaj. Vrea să mențină stabilitatea, are atracția o are în față, da? Femeia îmbrăcată în roșu. Atracția este și aici, față de voi. Și totul se uită în spate, chiar dacă în spate nu este fericit. Da? În față are acest potențial, 4 de bâte. O să fii flăcări gemene, că asta înseamnă cartea flăcărilor gemene. Dar știți că nu toate flăcările gemene rămân împreună. Se întâlnesc doar ca să se trezească. Că veți experimenta, evident, satisfacții sexuale, veți experimenta o grămadă. Foarte faine, foarte creative și, dragii mei, cumpărăteasa, vedeți aici, dragonul este Kundalini. Vă veți trezi această energie spirituală, asul de cupe, profundă și emoțională și sexuală și spirituală, profundă. Veți avea satisfacții intime foarte puternice. Și vă veți maturiza din punct de vedere sexual și spiritual. Acum rămâne de văzut, am zis, relația. Cum va funcționa în continuare ce alte mesaje, pentru că energia circulă și se transformă și e doar un mesaj de moment, o energie de moment, un potențial care poate sau nu poate fi manifestat, depinde de voi, de alegerea voastră. La capătul setului de cărți aveți această carte, am pus, am adăugat-o, îmi place. Ia uite, o legătură foarte profundă cu 6 de cupe, da? Din suflet vine această legătură. Chiar dacă nu înțelege, personajul nu prea își înțelege emoțiile. Mai ales tendințele sexuale față de voi și emoționale față de voi. Va trebui să învețe. Vor fi momente în care nu va comunica, nu veți ști de niște probleme, dar se va crea această obsesie sexuală între voi doi. Dar care uneori îi va face să, iar 9 de bâte. Știți, cupele țin și de sexualitate și de emoții. Își vor accentua uneori zidurile protectoare, tocmai pentru că nu le înțeleg. Emoțiile, 10 de cupe, legătura asta profundă dintre voi doi, fanteziile astea pe care le au erotice, nevoia de a vă cuceri. E o lecție, și deja simt o energie destul de grea. În ce sens? Simt că cineva nu se poate deschide chiar așa de ușor. Deși este captivat, este cucerit, este emoționat. Există ceva acolo, o problemuță. Și problemuța cred că este la acele suferințe pe care și unul și altul trebuie să le vindecați. Acest 10, că aici cred că e greutatea și nu degeaba simt. Aici cred că e greutatea și nu degeaba v-ați ales această lacrimă. Amândoi ați trecut prin suferință. Ca să manifestați succes în relațiile viitoare, trebuie să vă vindecați. Și dacă nu sunteți vindecați, scârție relațiile pe care le manifestați. În momentul în care le vindecați, vor merge mai bine. Deci, repet, energia este doar de moment.
Rămâne de văzut ce alte mesaje vor apare în preajma voastră referitor la acest personaj. Și... Am văzut diavolul. Avem aici niște, ia uite, coarne de cerb. Pentru unii, marcaj în capricorn. Regina asta de spade invers, mă înfioară un pic. Regina de spade invers poate să fie un personaj care nu vorbește, un personaj foarte rece, foarte distant, foarte arogant, dar nu e vorba de el sau de ea. E vorba de personajul de acasă. Așa simt. Vedem, repet, vedem ce alte mesaje mai vin în completare, că altfel mă lungesc prea mult. Și nu vreau să mă lungesc mai mult decât e cazul, da? Ia uite, semn de pământ, regina de pământ, capricorn, cu regele de aer. Pământ și aer. Pământ cu aer nu prea se înțeleg. Probabil că trebuie să vă întâlnească pe voi ca să vadă o altfel de relație. Cam atât, dragii mei. Cam atât. Gata. Mai vedem și data viitoare. Mai e și mâine o zi și poimine și răs, poimine și luna viitoare. Da? Doamne ajută. Bucurați-vă de moment și fiți... Fiți copii. Fiți copii. Lăsați copilul ăla. Că tot așa, o lume minunată. Lăsați lumea minunată să se manifeste și nu grijile. Nu grijile. Vă doresc dragoste, pace, creștere spirituală. Pa! Pup!